Vă binecuvântăm din Uganda, dragilor. Sunt Cristi, suntem familia Dobre. În ultimele zile am lucrat la un proiect pe care vrem să vi-l prezentăm și vouă. Este vorba despre o idee care mi-a venit când am văzut că copiii din această regiune, din zona unde suntem noi, la toate școlile ei mănâncă undeva pe jos, în iarbă, pe unde apucă, stau pe o piatră, și ne-am gândit să facem acest proiect ca să-i ajutăm pe copii să mănânce și în mod decent la o masă, pe o băncuță. Și am avut și ajutor din partea unei persoane care preferă să rămână anonime, așa că am construit acest adăpost, sală de mese de exterior, ca să zicem așa, pe care am numit-o River of Life Grace Dining Number 1, pentru că avem în plan să construim și o a doua. După cum vedeți, la asta am lucrat în ultimele câteva zile, aproape o săptămână. N-a fost ușor să o facem, dar noi credem că a ieșit destul de bine și copiii de aici sunt încântați pentru că nu am mai văzut ceva asemănător. Gândiți-vă că în zona asta nimeni nu face ceva de genul ăsta și ne-a costat și puțin, să zic așa, pentru că multe lucruri ar trebui să le facem noi personal. Panourile, desenele, designul este făcut totul de noi, vopseaua, tot. Doar cu ajutorul Domnului am avut tot felul de idei pe care le-am pus în practică și după cum vedeți, rezultatul final nu dezamăgește. Totuși, zilele acestea am avut mult mai multe de făcut, nu doar acest proiect, și dacă rămâneți în continuare cu noi o să vă arătăm și alte lucruri care s-au întâmplat în aceste zile. Vă binecuvântăm și vă mulțumim pentru ajutor, pentru rugăciuni, pentru faptul că prin voi toate lucrurile acestea devin posibile și prin voi noi începem să producem schimbări masive în societatea ugandeză. De aceea îl slăvim pe Dumnezeu, care v-a pus pe inimă tuturor care sunteți implicați în acest loc să ne susțineți în orice fel, în special în rugăciuni. Vă binecuvântăm din toată inima. Vă iubim, dragilor. În urmă cu peste o lună am aflat că această fetiță bolnavă de rachitism a fost pe moarte. Am fost cu ea la doctor împreună cu Roxy și am găsit-o cu virusul HIV în sistemul ei și Roxy s-a decis să se ocupe ea de administrarea tratamentului și să o îmbrace și să aibă grijă de ea și în fiecare zi e cu ea și îi dă să mănânce și a început să arate din ce în ce mai bine. Și a început să zâmbească, să se joace. Înainte era foarte izolată, nu vorbea, stătea într-un colț, acum se joacă, zâmbește, aleargă, se poartă ca orice copil normal. Rugați-vă pentru această fetiță și pentru familia ei, că și mama și un bebe mai mic la fel au fost diagnosticați cu virusul HIV. Numele ei este Deliverance, care înseamnă eliberare și noi credem că ea va fi eliberată de acest virus HIV. Deocamdată este sub tratament, dar noi credem că va fi eliberată. De asemenea, copilul a cărei mamă a fost ucisă a avut zilele acestea un accident și a avut foarte multe arsuri pe corp. Am fost cu ei la spital și am făcut niște rugăciuni pentru că bunica copilului vine la rugăciune și acum este vindecat și în afara oricărui pericol, slavă Domnului. Totul este ok, acum copilul chiar se joacă. De asemenea, zilele acestea ne-am ocupat și de casa în care stăm, pentru că este o casă veche, tencuiala a început să cadă și ne-am hotărât să o retencuim. Materialele din zonă nu sunt foarte bune, a trebuit să reinventăm un material care acum este unul dintre cele mai bune materiale. Casa arată foarte bine, lumea spune că noi stăm în casă prezidențială, că e Casa Albă, și Domnul ne-a ajutat să facem casa aceasta, să putem primi musafiri pe viitor, alți misionari poate, pentru că
na, așa este bine să avem și noi o casă care să arate cât de cât. Ne ocupăm și de alte case, dar trebuie să ne ocupăm și de casa noastră. De asemenea, zilele acestea am primit de la proprietar un topogan care era distrus și am zis, hai dă-l pentru că vedem ce putem să facem. Am refăcut schița topoganului și până la urmă l-am reconstruit de la zero. Și pe topogan, bineînțeles, nu numai Melinda, dar și copiii care vin la noi se pot da și se pot juca. Și a luat ceva timp, dar am reușit să-l facem și noi credem că rezultatul este foarte bun. Alt aspect, am învățat să facem pâine. Cineva ne-a învățat să facem pâine de casă, doar la lingură, fără frământare. Și eu zic că ne ieși foarte bine, inclusiv langoșii din aceeași cocă. De asemenea, cu centrul de rugăciune, lucrurile au început să meargă din ce în ce mai bine. Dumnezeu lucrează cu semne și minuni. Și am început și un studiu biblic cu ei, am început să-i învăț din Vechiul Testament, pentru că ei nu știu niciun personaj din Vechiul Testament și în fiecare dimineață ei vin să audă o poveste nouă. Acum am ajuns la povestea cu Daniel, Ședrat, Meșac și Abednego și sunt foarte încântat să afle mai multe din Biblie. Vă binecuvântăm pentru susținerea pe care o aveți față de noi și pentru dragostea voastră. Noi aici suntem familia Dobre, suntem încă în Uganda și vă binecuvântăm! Fiți binecuvântați! Shalom, shalom, shalom!